În ultimul timp, relația mea suferă groaznic. Și așa că am zis că am nevoie să merg. Nu mai este scânteia aia, flacăra aia. Nu mai e. Nu era flacără, era mai mult un uragan vulcanic. Dar nu mai e. Asta e problema, că nu mai e și vreau să-l readuc la suprafață. Și am găsit aici asta, Sexualitate și relații de cuplu. E un grup de către Adriana Stinga. Nu știu cine e această individă. Ia să facem un mic research să vedem. Înainte să ne aruncăm, înainte să nu dau niciun ban, vreau să văd cu ce am de-a face. Deci aceasta ar fi persoana care deține grupul. Ok, explică-le părinților tăi ce faci cu viața ta. Este un sexolog holistic. Nu știu ce înseamnă să mă picior. Este o persoană. Poziția săptămânii este colinda la miez de noapte, desigur. Ce pula? Na, bro, am văzut destule. Avem un membru anonim, deci cât de des aveți relații intime pe săptămână, pe lună? Soțul abia dacă vrea să facem ceva, maxim de 3 ori pe lună, spune că e suficient. 30 de ani fără copii. A, cine o să-i spună? Care vreți să-i spuneți? Al meu la 30 o dată pe lună. Bro, efectiv, tipul vă înșală pe... Bă, deci vă luați înșelăciune. Fraudă, bro. Să meargă să facă niște analize. Ceva nu este ok, da. Înșală, bro. E gata. Mama, Alexandru 58, bă, pune text, omule, mi-a pus o poză, bro, mi-a pus o poză. De asta nu știu, asta e, bă, deci eu n-am mai intrat pe Facebook de, vă jur că 3 ani. Asta e ceva inedit ce se întâmplă aici. Am intrat să văd asta, frate. Eu și soția nu mai suntem tineri, bine de știu, dar nici chiar bătrâni. Eu am 58, n-ai spune, Alexandru 58, bravo, bro, bravo. Și la anul când faci 59, ce faci? Faci alt cont. Deci faci alt cont, desigur. Iar ea cu IA, nici mai vreau să citez, 53, acum câțiva ani, ea a intrat la menopauză. Într-un fel m-am bucurat că o să facem dragoste fără niciun risc. Fiind și fără copii, locuind singur, m-am gândit că o să fie foarte bine, raiul pe pământ, dar nu este deloc așa, cum mi-am imaginat și a devenit din ce mai frigider, să citesc, frigidă, partide de sex sunt din ce în ce mai rare, nu că nu pot eu, ci că nu vrea ea. Aha, învață să scrii mort. Problema e că mă simt rău dacă nu fac sex. Am așa o stare nasoală. În lipsa partidelor de amor am rezolvat problema singur. Ce să fac dacă nu mai puteam? Parcă de multe ori mi-e jenă să tot trag de ea, să mă rog cu milog, tot timpul confruntându-mă cu refuzuri. Nu mai știu cum să rezolv problema. Divorț. Ia fiți, Aurelian, împăratul Aurelian, ia cum restaurează el Roma, fiți atenți. Cu siguranță veți rezolva problema și veți fi fericiți amândoi atunci când vei dori să faceți dragoste în sex. Ia mai du-te tu la drag! Ești femeie, este, bravo, Robert. Eu o să vă sinucid cât de curând. Am găsit cea mai mare frică a femeilor. Bună seara, eu de 3 ani nu am avut contact sexual, acum am relație, acum o lună am reluat viața sexuală. Iubitul meu termină foarte repede, iar eu nu am terminat deloc. Să fie o problemă la el, că termină așa repede. Zice că e foarte excitat și dar pare că chiar de fiecare dată termină așa repede. Ne pune pe gânduri. Daniel Dinescu cu cel mai bun sfat posibil, bro. Acolo el din camion, de unde e el, acolo din elicopterul ăla fără elice. Continuați și va fi bine. Ea întreabă altul, ce înseamnă foarte repede? Stai ca ăla. Ăsta e același vibe de vine o fată cu o banană și că cam mică banana asta. Înseamnă de fapt mică pentru tine. 4 cm 33. Unde tragem limita de fapt? Adrian întreabă de unde ești. Adrian vrea să rezolve el problema personal. Adrian disperat pe aici. Spre deosebire, minte, caută fatul altul care să facă să termini și tu cepul mei, să pierzi, da, pe ce bun, de altul direct. Cu cine ai performanțele mai mari în pat? Cu soția sau cu amanta? Câte numere? Cu soaca vreo 5 bucăți. Cu toți am fost acolo la un moment dat. Cu toate femeile, minim 8 ore doar. Bun. Bună dimineața, ce părere aveți despre fetișul BDSM? Dominare, feminizarea bărbatului și întrântește asta aici. Ce să mai vrei de la viață? Ce să mai vrei, bro? Nu mai du, bro. Deci am ajuns să fim o civilizație dubioasă. Deci dubioși, bro. Dacă ar veni un imperiu intergalactic de țestoase sau de fuck it, o să iau și melci, ce vreți voi, numai să ne locuiască, bro. Cum au fost înlăturați dinozaurii, nu cred că i-au făcut chestii mai rele decât noi ca să merite o soartă așa de oribilă, bro. Nu cred că au zis Dumnezeu, bă, nu-mi plac. Reptilienii ăștia nu-mi plac de ei, da, jos cu ei. Și pe aia ne-au adus pe noi, ne-am făcut temple și am zis, gata! Și avem din astea.
Un domn ne-a spus zilele trecute pe Telegram că nu se consideră gay dacă face sex oral altui bărbat. Ce părere aveți? Avea dreptate. Păi atâta timp cât la început spui no homo, it's ok, bro. It's ok, bro. Doamne ferește, nu mai pot să-mi pup prietenii noapte bună înainte de somn. Vai. Să fii gay înseamnă să iubești, să te îndrăgostești un alt bărbat. Deci poți să faci ce vrea inima ta. Cele mai dubioase, poți să faci bătălie de săbii, bro. De lasere, bro. Poți să faci bătălia hidrantelor. Atâta timp când nu vă îndrăgostiți, totul este perfect. Nici urmă de gay, da? Cumva numai să vă țineți de mână sau să vă ziceți că vă iubiți, deja e gata, ai păcat. Stop! Aici punem limită. Sunt curios, în procente aproximativ, câte femei înșală? Sorin Gabriel Negrescu ne zice că noi suntem fericiți împreună din toate punctele de vedere ce înseamnă fam. You're trying to get yourself smoke, fam. Big man. Dar căutăm cuplu sau o fată pentru o experiență de dragoste, eventual o relație de prietenie. O viață avem și trebuie trăită la maxim. Ce Bagă-te pe o barcă din aia, fă în conjurul planetei de 2 ori și oprește-te în mijlocul Atlanticului, te rog. Care vi se pare logica? Fostul meu s-a despărțit după 3 ani de mine, a spus că nu crede că ar fi ok să ne mai vedem, nici doar pentru a ține relații intime și pentru a încerca să reparăm relația, pentru că fiecare trebuie să întâlnească pe altcineva. Ok, am înțeles și am acceptat, dar ce-mi dă mie cu virgule este faptul că el nu a reușit după atâta timp, mai exact după 4 ani, să își găsească pe cineva. Eu între timp am avut o relație care s-a încheiat acum jumătate de an într-un mod foarte nefast. Fostul meu iubit pierzându-și viața într-un accident. N-am văzut-o pe asta, m-a lovit din plin. Evident că locuind într-un oraș mic știe fiecare cine și cum umblă și de aceasta nu s-a lipit nimeni în toți acești ani. Sincer, chiar îmi pare rău de el, dar mă amuză cum fix el a fost cel care a inițiat despărțirea și a zis că vai fiecare să lească pe altcineva și el țeapă. Acum o să aduc un concept foarte nou femeilor, e un concept mit, e un fel de mit pentru ele și se numește abilitatea unui bărbat de a fi în morții lui fericit singur. E ceva ce e imposibil. Cum adică să fii fericit singur? Ce înseamnă asta? Ești gay! E clar e gay! Nebun la cap. Știți poza aia, bă, cu fericirea bărbatului? Un scaun. Poate îți trebuie, poate nu, dar ăsta e un concept foarte inexplicabil, imposibil de a cunoaște, de a avea o anumită perspectivă asupra lui de către femei, pentru că femeile se gândesc că e imposibil să fii fericit singur, bro. Nu înțeleg de ce. Dar în cazul ăsta, tipa mea, Anonymous Member, poate probabil, îi fericit singur, așa relație proastă a avut cu tine, că o zis, bă, gata. Sau poate efectiv așa de tântălău că se despărți de tine, o scovrea pe alta, aia, că a fost doar o singură dată, eram beată, am crezut că ești fostul meu, pa. Și la țeapă. Poate pur și simplu e mai fericit singur. Salvează mai mulți bani, folosește VR, are iubită AI. Ce să mai vrei, bă? Nu mai vrei nimic. Ia. Sunt într-o situație foarte dificilă, am aflat că soția mă înșală. Bă, e înșală, nu înșală, bro, e înșală, soția mă înșală. Vreau să ne despărțim, dar nu pot. Cum adică nu poți, bro? Eu urăz oamenii ăștia. Aș vrea să o las, dar ceva mă ține. Ce ai? Autismul. Tâmpit. Idiot. Nu mai este nimic între noi. Nu o mai iubesc. De câte ori o văd, mi-aduc aminte și totuși nu pot să mă despart de ea. Pentru că ești un dobitoc. Ce să fac? Cum să proced? Nu mai fi dobitoc, bro. Fiți atenți. Vă dau life hack. My brother. Lovește sala, lovește puternic, du-te afară, mai aleargă o dată de 2 ori pe săptămână, da? Mai vezi fucking chestii noi, mai întâlnești oameni noi, explorează social grupul de comunitate pe care o ai, joacă-te foarte mult și stop being a little bitch, bro. Câteodată chestii se întâmplă. Bucură-te că ai aflat, pentru că putea să fie mai rău și să nu afli, sau să afli mult prea târziu, poți un mare reset, găsește ceva mai bun. Găsește ceva mult mai bun. Pentru că mereu e ceva mult mai bun. You gotta trust me on that. Mereu e ceva mult mai bun. Cer și eu un sfat aici că nu mai știu direcția unde să o iau. Direcția în care să o iau, dar româna e ceva cu care eu mă ocup. Tu nu. Cer și eu un sfat aici. Acum am și eu o nelămurire care nu știu ce să înțeleg. Asta 100% e un gursăm. Acum am și eu o nelămurire care nu știu ce să înțelegă. Am o relație deschisă. Ce? Am o relație deschisă cu nevastă mea până la un punct. Până la punctul în care îți fut un picior în cap, bro. Până la punctul în care o iau pe nevastă. De ce înșelăm? Puteți spune 3 motive. Avem două tipuri de oameni pe planeta asta, bro. Vă las pe voi să decideți cu care vrei să fiți. Nu există nici motiv pentru chestia asta. Este strict părerea mea. Dacă
Nu te mai simți iubit, fericit, împlinit într-o căsătorie sau relație, mai bine pui punct decât să înșeli. Înșelatul este o alergare, nu este o alergare, am zis. Desigur, avem celălalt răspuns. Punctul numărul 1. Ai ales greșit. Punctul numărul 2. Ea este free. Punctul numărul 55. Știe cineva ce înseamnă acest... Bă, ce-i? Bă, eu cred că eu prins un xenomorf să-mi bag pe copil săgeată. Nu pot să-mi dau seama. Nu pot să-mi dau seama. Copilul lui Hercules, nu știu. Asta a fost, bă, să-mi bag piciorul ce am văzut aici. Sper să uit. Sper să cobor cu gunoiul, să mă împiedic de gunoi și să mă lovesc cu vârful capului de un obiect de metal de pe scări. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, aveți și voi probleme, la fel ca ăștia de aici. Ne vedem data viitoare. Până atunci aveți grijă de voi, visați cât mai sus și 6 cm e perfect.